Hello, my name is Silviu, tată. Bună, mă numesc Silviu și azi o să ne jucăm Brawl Stars. Are 7. Acum puțin. Și mai o să ne jucăm. Să dau puțin pauză. Ok, vă fac aici o forță. Da. Ce scrie? Ia uite, vă salut, Alex. Ok, bă, frate. Deci vă salută. Nu știu, cred că vă titlul ăsta de 10 minute. Acum să dureze cam. Asta o adreptar. Ok. Ok, gata, da, și el ready. Și așa ca ultim. Ne băgăm la câțiva mulți. La câțiva boți. Dacă știi ce zic. Și cum cartel vrem. Mamă, ce lag ești ne. Ăsta, ticul ăsta e mai rapid decât mine. Ui, nimic. Și țar din aia. Oh. Mamă, distruge dintr-o. Dacă eram pe mai paramat, eram mort. Cum o să fiu acum? Frate, dar nu știu să joc ăsta. Ai faza, nu știu să așa baby. Aoleu, mă, are un caracter pentru că nu știu să joc cu el, mă. Băi, hello! Abolia, Gunfly. Bă, da, să-i croi mai bine, mă. E croi pe viața mea. Ei, hai să-mi trag pe mine. Abolia, Gunfly. Mă. Hai că mai ia Abolia, Gunfly dacă e ceva. Nici nu e ce-mi pe ăștia de Power 11. Pe 1. Între de Power 11. Te bate, bă! Ai grijă, bre! Abolia, Gunfly. Abolia, Gunfly. Abolia, Gunfly. Hai, început bine. Dacă e ceva. Măcar am luat unul. One Surface. Hai, frate, cu cine mai am? Abolia, Gunfly. 3 Game Fight. Penny 6 Game Fight. Brock. Hai să joc cu el prim. Abolia, Gunfly. Ne batem între noi.
Ok. Ala. Ok, filmare. Pentru că aboli fine. Ia se lasă dusă de val, ea se lasă sedusă de uragan, ea e regina ce atacă nebunul, n-alege pe numărul 1. Se lasă dusă de val, ea se lasă sedusă de val. Ea e regina ce atacă nebunul. Hai să iau pe Jessie, brodere, dacă tot am și eu un skin pe ea. Șochi. Hai să iau pe asta. Șochi. Hai frate, ready. Ready. Aboli, Dragonfly. Este atâta, băi. Dar mai întâi omor în băt. Ok. I'm ready. I'm ready to go. I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready. Go. I'm ready to go. I'm ready. I'm ready. I'm ready to go. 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 Ready to go. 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 Ready to go. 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 Hai că o să easy la nimți meciul ăsta. Adică nu știu ce m-a dat gadgetul ăsta, mi-a zis. Alex, boss, uite-l pe Alex. Dragonfly. Ui. Scuze. Au! Eu nu voiam, brodere, să-l omor. Să dau un nemărit. Aboli, Dragonfly. De ce mă omoră, brodere? Că a zis fără întâi să batem boți. Stai puțin să zic. Ai zis să batem boții. Ce n-ai, brodere? Ori, cum nu trebuia să mă omor? Ce pune omori? Când era vorba cu eu nu am vrut aboli Dragonfly. Aboli Dragonfly. Hai să o iau pe ăsta. Ok, foarte bun. Băi, mi-a luat star power-ul? Aboli Dragonfly. Aboli Dragonfly. Aboli Dragonfly. Aboli, mamă. Ce-mi pare că mă te
Da. Se pare că nu e Nita bună pe mapa asta. A murit și el. Să iau pe Jackie. Only I gon' fly.